Bună ziua, doamnă. Bună ziua. Dați eu vă ajut. Dar nu-mi trebuie, eu văd și așa. Când aveți așa și nu-mi trebuie. Ce nu avem? Nu aveți așa și nu-mi trebuie. Și, dar cât costă asta? 390 lei. 320 aveți cu trandafir, cu floare, așa ca bujorul aveți? Avem. Dar cu lalele? Dacă și trandafir cu bujor. Da. Și Dar lale- aveți aici așa reclamă faceți la lavandă. Aveți măcar lavandă? Avem și lavandă. Unde? Unde lavandă? Ia că aici lavanțecă, uitați. În video e așa, e frumoasă, dar Da. parcă e... Nu știu. Nu vă place? Parcă e la video mai frumoasă, dar așa parcă e, nu știu, parcă e spălătură, nu știu, spălăturită, nu știu eu ce. Irina, strângi, te rog. Ce mărime asta? Ce mărime? Doamna, aici scrie mărime destul de bine. Dar eu nu văd, dacă eu nu văd. Doamna, dar nu trebuie așa să desfaceți. Chiar eu tăiat dar aici. eu cum Dar trebuie să mă uit? Doamna, uitați. cum eu trebuie să mă uit? Uitați, aici este destul de bine se vede. Ia că aici se vede, Doamna, aici dar se eu vede. trebuie să mă uit la mărimea sau cum, doamnă? Eu vin și eu plătesc bani, nu? Sau cum? Doamna, Cum dar vă- cine va pe urma să cumpere? Dumneavoastră, ia că procurați-l. Dar pe mine nu-mi place. Dar de ce l-ați desfăcut dacă nu vă place Dar culoarea? n-am știut că e așa, că așa reclamă faceți, Doamne ferește. Dar ce nu puteți găsiți? Spuneți. Ia ca eu vreau o lingerie de pat care am văzut în video. Dar aici voi nu-i. Cum nu avem? Nu-i, cu pene aveți? Avem. Unde? Aveți cu pene, da? Da. Aveți cu aici, orhidee. Ia că poftim și orhidee. Și de 3 feluri avem orhidee. Ce mai Orhidee doriți? de- Care floare mai doriți? E așa, albastră este. Este floarea, știți așa, ca în copac crește, așa frumoasă. Care? Ca lipa. Se numește pe rusă, pe limba rusă. Chei? Tei, iaca, aveți așa ceva? Chei Că nu dinte. avem. Ne Eu scuzați. Dar de ce vă trateți mă vreme? Eu vă întreb. Tracem, dumneavoastră ați venit, Voi căutați. spuneți că aveți tot, așa reclamă faceți, doamnă, așa reclamă faceți și eu vin și nu Și pot dumneavoastră să n-ați găsit zic. numai floare Dar de tei eu la vin- noi. Vin după din cicane. Înțelegeți? E și nu-i nică, nu. Asta e... Aici, iaca, eu tot nu înțeleg aici. 6 bucăți 390, dacă spuneți că 390, de ce aici a scris, eu nu înțeleg prețul Dar ăsta. puteți citi? Eu pot. Ce scrie Un acolo? like, un repost, comentariu la video. Dar mai și- sus, la 390. Iaca pentru bucată 500. Mai jos. Mai jos, preț pentru urmăritori. Sunteți urmăritoare? Matincă, dar și eu mă uit la voi. Mai pun clasă, fac o... Luați atunci repostă. lingerie 390 și ați la casă cu lingeria voastră. Eu. Dar și luați asta, luați care... Dar și tăti mâna opus, mâna opus și eu să Tăi de iau dumneavoastră ați pus mâna. Da, până amu... Nu, e doamna, eu vreau aici să iau. Nu mai... Asta ce la voi aici? Așa la care cu 590? Gata, duceți la casă, ne ajunge cât ați făcut acolo bardac. Da, la revedere. Mai intrați, numărați. doamnă. Dar nu mai intru niciodată, deamă, cu așa reclamă care faceți, n-aveți... Doamnă, vă dorim și vouă o dispoziție bună Da, și o zi frumoasă. Ia ca așa, dați-mi una. Da, spun acolo șade. Dați-mi una. Cât costă? 590. Eu sunt urmăritor vostru. Dar dumneavoastră trebuie să arătați că sunteți să numărul. Eu mă și-o să vă arăt vouă. Unde? Telefonul e acasă la mine. Și internetul Nastia la Delu, mine. doamnă, la 390, se vede că e urmăritoarea noastră cea bună și ne urmărește cu mare plăcere. O zi frumoasă vă dorim! O zi frumoasă și vouă.